Lume, Matășene, v-am găsit la o nouă serie pe canal. Astăzi vom face back open, adică draft, simulator de drafturi. Am făcut un team of the year pack, să vedem ce ne pică. Am încercat încă o dată, dar nu mi-a mers. Ia Ronaldo, team of the year, băieți! Cere 7 de 99, bă, băiată, e Team of the Year. Uitați, totul aproape la 90 în afară de defending. Rest, ia da oare când să ce? Înțeleg că trebuie să ieși 99, 99, 99, 99, 99, 99, 99. Nu știu. Gata, cu nicio ofertă l-au cumpărat pe al meu, că mai văd că e un Ronaldo pe... Mai aveam un Ronaldo, mi-a mai picat un Ronaldo și de asta. Să dacă s-au vândut, da, vândut. Bă, băie, ce bani. Am uitat să iau asta pe ziua 4 de pe compania aceasta săptămână. Ok? Astăzi vă voi arăta echipa mea care joc mereu în cupe. E Alisson în poartă, Team of the Season, Carvajal de 99 l-am făcut. Van Dijk, Team of the Year l-am cumpărat, direct mi-a picat Team of the Year, Hernandez la fel mi-a picat, Zidane cumpărat, Pele cumpărat, Dybala făcut, Maradona a picat, Ronaldo picat, Leva picat. Să vedem ce o să facem într-o cupă, că mai facem o cupă pe aici, Neymar. Cu ziceți că nu a fost spectaculos acest pe mamă. Am încercat să mai fac o dată un episod, dar nu mi-a mers, că am ce să fac sute, dar nu mi 10 minute, ceea ce e urât. Sau, bă, dar noi să facem oare 4 din 4 victorii pe turnament. Adică în cupa care îți pică, care faci Team of the Year pe guli. Bine, nu făcui pe ăla din cupă, îl făcui pe acest pe care mi-a picat Ronaldo, l-am făcut la draft, cu 4 din 4 pe online. Aici toți suntem online. Unii au Pele 99, Messi, Neymar 98, Mbappé poate, Benzema poate. Mă merg cu mai 97, bine, are un jucător de 99, adică Pele. Eu am 6 de jucători de 99. Bine, cred că mai avut, dar nu văzut eu. Hai bă, pe bune ne bată ăștia. Oricum îmi dau pe bune astea. Oameni. Hai mă, față, pasă de eu și... Ne dăm cu l'engres Kral. Asta e Kral. Un fan basă, tot n-avem eu, e Kral, că e spaniol. Dar aici e un spaniol Kral. Aici e un brazilian Kral. Aici e un slovenian Kral. Asta e SUA. SUA. Kral. Asta este un Rusia. Asta e Rusia, e Kral, mă, că e Rusia. De mincea. Eu român, că vedeți că vorbesc limba română. Eu sunt fan Bayern. Mamă, 1, 2, 3. Deci 3 jucători, 4 99 are. 4 jucători de 99. Nu l-a făcut pe Dybala din câte văzui. Nu are pe Maradona din câte văzut.
de 99 numele pe Lemani câteva vreme. Pune cramă, paf, mai apăsat și pe ceva, pe acum prins să fac așa. Opa, bă, nu știu, bă, eu am trebuit să am, nu știu, eu am șanse mai mari să bat, fiindcă am 39 mulți. Bine, dar Ronaldo până ai mei că Mohamed Salah de 97. Nu înțeleg. Cum pierdoi? Hai să le deschidem apoi încă plecul de 86 plus, care mereu un pic când e ceva pilar. Că din alea mi-a picat Maradona sau Lewandowski. Bun, încă 3 pecuri mai sunt. 2 pecuri mai avem de deschis. Henry. O cocea. Bă, dacă e ultimul icon, dacă și asta e icon de... Dacă și asta e de 90 și nebunesc. De bine că nu e de 90. Doamne ajută! Asta a fost episodul, fraților. Eu am fost Mazar și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!